Avem reluări din repriza precedentă, momentul în care Bebe a fost pus la podea și numărat de arbitrul Dering. A fost un moment bun pentru Bebe, care a intrat cu două croșee spre adversarul său, dar a rămas descoperit un moment și a reușit Filip Salmon să îl trimite la podea. Mare păcat pentru această numărătoare, s-ar putea să-l coste meciul pe Mihai Barbu. Să vedem însă cum va evolua în această a treia repriză. Ultimile 3 minute din acest meci, în cazul în care nu va exista o repriză de prelungire. Începe puternic Filip Salmon. Au fost câteva lovituri de picior. O nouă lovitură joasă de picior cu venită din spate. Trimite încă una Filip Salmon. Iată ce răspuns are Bebe. Două croșee, stânga-dreapta. Exact un moment înainte, antrenorul Alin Panaiti a strigat 3-2, adică croșeu cu brațul din față, directă cu brațul din spate. Exact asta a executat Bebe. Început furibund de meci pentru Mihai Barbu. Bună mediana expediată de Bebe. Încearcă să se apropie acolo și Filip Salmon. Trebuie să aibă grijă să nu se avânte prea tare. La fel a făcut în a doua rundă, atunci când a fost surprins de Salmon. Bun croșeu de stânga. Croșeu de stânga. Excelent moment pentru Mihai Barbu. Rezistă acest Filip Salmon. Este genul de sportiv care pică cu greu la podea. Trebuie să-l aștepte Barbu pe Salmon să inițieze atacurile și să răspundă pe contră. E greu să-și găsească distanțele, vedem și în acest moment, iese foarte bine, rupe distanțele, excelent Salmon. Acum este momentul, însă a prins o directă foarte bună cu brațul din față francezul. O lovitură mediană expediată acolo de francez. Încearcă Bebe să se apropie de adversarul său. Ratează două lovituri Bebe. Bun acest croșeu. Stă mult mai bine Bebe la arsenalul de brațe față de adversarul său. Ce început de gală K1 România. Mihai Barbu anunța un meci extraordinar și iată că s-a ținut de cuvânt. Își permite să stea cu garda jos. Nu cred că este cazul în fața unui luptător atât de rapid pe cum este Filip Salmon. Bună aceste lovituri ale lui Bebe. Încearcă acolo Filip Salmon să-l surprindă pe Mihai cu câteva eschive din corp. Ceva semne de oboseală pentru francez. A sărit în această seară ca niciodată împotriva lui Barbu. Încearcă o lovitură din întoarcere Filip Salmon. Nicio șansă de reușită pentru francez. Foarte bun croșeul lui Barbu. Momente excelente pentru românul. Un high kick blocat în ultima instanță de francez. Cu siguranță cel mai frumos meci de până acum. O nouă stângă bună pentru Mihai Barbu. Se încăpățânează să rămână pe picioare acest francez. Barbu își permite și el luxul de a ține garda jos și de a face eschive dintr-un. Intrăm în curând în ultimele 10 secunde ale acestui meci. Ar trebui să insiste Barbu să le ia ochii judecătorilor pe acest final. Credem că merită victoria în acest meci Mihai Barbu. Excelent meci realizat de cei doi luptători. Am văzut momente bune pentru Mihai Barbu în această repriză a treia. Cu siguranță repriză câștigată de românul nostru. Iată, un croșeu de stânga, o directă de dreapta. Să vedem cât de mult a contat acel knockdown, acea numărătoare din repriza a doua în ecuația meciului. Iată un croșeu de stânga și o directă de dreapta. Momente excelente pentru Mihai Barbu. Este foarte rezistent acest Filip Salmon. Da, Vali, bărbie de oțel pentru francez. Din păcate, pentru noi și pentru Mihai Barbu a rezistat la câteva lovituri nimicitoare trimise de român. Invitații cei doi pentru decizia oficială în centrul ringului. Probabil vom avea un extra round, având în vedere că nu este nimeni cu nicio cupă. Da, într-adevăr, extra round
Repriza de partajare între Filip Salmon și Mihai Barbu. Putem să credem că prima și a treia repriză i-au aparținut lui Mihai Barbu, un 10-9 în ambele. Knockdown-ul administrat de Salmon în runda a doua a adus acestuia un 10-8, deci avem egalitate și urmează un extra round. La fel ca în luna februarie la Budapesta, atunci când cei doi s-au întâlnit în finala K1 Collision Europa. Meciul s-a dus și atunci la extra round și a fost câștigat de Filip Salmon. Din fericire nu-l mai avem pe supervizorul Iușco, acela care a întors rezultatul meciului după decizia luată de judecători. Din nou acel croșeu de stânga care intră atât de bine lui Barbu. Încearcă să se apropie Filip Salmon, casează acolo francezul o lovitură joasă de picior. Contează enorm care dintre cei doi stau mai bine la capitolul condiției fizice. Au fost 3 reprize în care nu au dat nimic înapoi și vom vedea în această a treia rundă care rezistă, care e mai proaspăt. Face pasul înainte francezul, încearcă să se apropie, dar iată ce răspuns are Barbu. Îi se spune în repetate rânduri de la col să nu mai lase garda jos. Barbu vrea să facă spectacol. Cred că mai mult ar plăcea publicului dacă l-ar trimite la podea pe Salmon. Bun genunchiul expediat de Mihai Barbu. Lovitură joasă de picior. Condiție fizică foarte bună pentru ambii luptători. Suntem deja în repriza a patra. Blochează foarte bine, intră în clinch Mihai. Au fost câteva inițiative ale lui Salmon foarte bune. Ne îndreptăm spre mijlocul reprizei de prelungire. Directă de stânga, direct în bărbia lui Salmon. Rezistă Filip Salmon. Încearcă și francezul să trimite și câteva lovituri de brațe. Nicio șansă. O eschivă superbă a lui Barbu, a trecut pe sub acel croșeu al francezului. Trebuie să țină Bebe brațele sus. Au fost cel puțin 3 croșee în acest meci, care dacă erau mai aproape cu 1 centimetru 2, iată pe Salmon și o dificultate. A fost o directă de dreapta urmată de un croșeu de stânga, în momentul în care parcă Salmon se ducea spre podea. Știm cât de rezistent e Salmon. A primit lovituri una după alta în acest meci, dar nu a căzut. Se căpățânează să stea în picioare francezul. Să sperăm însă că Bebe îi va convinge pe judecători fără să-l trimită la podea pe adversarul său din această seară. Bună seria! Din nou eschivă, ratează Salmon lovitură după lovitură. E rândul lui Bebe să răspundă cu o lovitură înaltă de picior. Lovitura mediană din partea francezului, s-a închis bine Bebe. Lasă brațele jos Mihai și le așteaptă pe adversarul său. Încurajat de la margine de antrenorul Alin Panaite, doar 20 de secunde pentru Mihai Barbu în acest super fight la 70 de kilograme în cadrul turneului K1 România. Mare atenție, Salmon a dat drumul la bombe, dar iată și pe Barbu, ce torpilă! Iată ce răspuns are Barbu, croșeu de stânga, croșeu de dreapta. Excelent meciul făcut de cei doi sportivi. Publicul este entuziasmat. Kickbox de cel mai înalt nivel între Barbu și Salmon. Ce stângă! L-a salvat clopoțelul pe Filip Salmon. Și dacă nici această serie nu-i convinge pe arbitrii judecători, nu știu ce anume i-ar mai putea convinge să-i dea meciul lui Barbu. Meci de senzație făcut de român. Avem acum relori din acest extra round. A fost aici o directă de stânga lui Filip Salmon, a încercat și un croșeu de dreapta. Frumoasă eschiva lui Bebe. Eschive din box pentru Mihai Barbu. În niciun caz aceste relori nu spun exact cum au stat lucrurile în extra round. Au fost mult mai multe loviturile trimise, dar mai ales care au intrat în plin din partea lui Mihai Barbu. A fost un meci extraordinar.
Sperăm într-o victorie a lui Mihai Barbu, care, cum spuneam, vrea să o dedice soției sale, a cărui zi de naștere este astăzi. Victorie pentru Mihai Barbu! Românul nostru face un meci mare, își ia revanșa și câștigă împotriva lui Filip Salmon.